Bună ziua, oameni buni! Bine v-am regăsit la un nou vlog aici pe strada Câmpian Marc Alexandru din Genova, Italia. Avem aici un perete cu vegetație, cum ne place, aferent. Punem accentul pe spații verzi, pe clădiri colorate. Bă, am mai tras o concluzie de arhitect așa în perioada asta, că tot am vizitat pe aici spațiile astea. Bă, ni frică să folosim culori pe fațadă, mă, oameni, bă. Deci am tot observat tendința asta de a fi cât mai monocolor sau incolore fațadele, adică se folosesc foarte mult nuanțe de gri sau alb sau negru, cât mai simplu. Ni frică efectiv, dar puse în context, fațadele colorate, uite, cu niște cercevele de genul ăsta verzi, arată superb. Superb.